Bine v-am regăsit, dragii mei, pe cei din Zodia Fecioară. Haideți să facem etalarea pentru perioada 18-31 martie 2022. Să vedem ce vă așteaptă în această perioadă ca și evenimente importante. Haideți să vedem. Ce vă așteaptă pe cei din Zodia Fecioară? Cei cu ascendent, descendent, Luna, Marte, Venus, Nodul Nord, Nodul Sud, Lilith, în perioada 18-31 martie 2022, Fecioară. Ok. Aici văd că ceva s-a terminat definitiv, s-a dezlegat un lucru. Poate era o legătură mentală în care voi stătați, poate era o legătură... văd aici niște probleme, ori o reținere financiară. Se seamănă foarte mult cu Taur, din câte văd. Poate aveți de a face cu cineva din balanță, Taur, Scorpion, Leu. Este o greutate aici. Este o greutate. O greutate vis-a-vis de o situație. Și același lucru, și am amestecat cărțile, am văzut la Taur, moartea cu Hierofantul și 8 de săbi invers. Aici lucrurile s-au terminat. A fost o chestiune karmică. Cineva nu mai dă acestei situații. Dacă este vorba despre un loc de muncă sau o judecată pentru unii dintre voi, ok? Judecata se termină, e posibil ca voi să faceți un partaj sau să fie vorba despre o sumă de bani pe care o așteptați sau ca lucrurile să fie împărțite cinstit, aici ceva nu se va întâmpla din punctul ăsta de vedere, nu. Văd un nou de săbii, văd o supărare referitoare la acest aspect care s-a terminat din viața voastră și vreau să văd despre ce este vorba. În schimb, justiția cu 9 de cupe este o karmă bună și cu soarele. Vreau să văd totuși despre ce este vorba aici. Vreau clarificarea cărților de pe masă. Pentru cei din Zodia Fecioară, 18-31. Tot îmi sar cărțile. Fecioară, 18-31 martie 2022. Mai mult decât final, exact ce am văzut și la Taur. Se aseamănă foarte mult cu ce am văzut la Taur. Aici s-a terminat un triunghi amoros, clar. A fost o trădare. Poate că vă pare rău după o persoană din Leu, Balanță, Taur, Scorpion, dar lucrurile s-au terminat. Pentru că cineva a plecat aici. Exact. Probabil că ați aflat că persoana asta avea pe altcineva sau s-au aflat niște lucruri. Cred că cei care aveți Taur aveți și Fecioară, cu siguranță. Deci să-mi cadă exact aceleași cărți. Sub o altă formă, dar moartea și Hierofantul sunt la fel. Poate că cineva aici încă are sau a avut o dorință de răzbunare pe faptul că cealaltă persoană a ales pe altcineva. Numai că cine are gândul ăsta este o răzbunare inutilă. Pentru că aici clar lucrurile s-au terminat. E posibil să aveți și vărsător aici, ok? O relație cu un vărsător s-a terminat. E o respingere din partea cuiva. Cert este că o persoană aici s-a întors la trecut. Clar vă spun. O persoană aici s-a întors la trecutul lui. E un bărbat, s-a întors la trecutul lui. Și exact cum am văzut la Taur, văd și aici. Cuiva a fost teamă de acest aspect. 10 de bâte. Oricineva a făcut foarte rău aici și a fost teamă de karmă. Știa că asta se va întâmpla. Ori o persoană aici a trăit în relația asta știind că este o relație toxică și karmică, ok? Și cu toate astea a sperat că lucrurile se vor schimba. Numai că aici lucrurile sunt clar finalizate. Și cine a ieșit din situația asta, indiferent că voi ați fost părăsit pentru altcineva? Posibil, da. Posibil să fie cineva, am văzut și la Taur, posibil să fie cineva din Zodia Pești. Care am văzut exact acolo că poate este acum împreună cu cineva din Zodia Leu.
sau a treia energie este zodia leu, este o chestiune de răzbunare vis-a-vis de concurență sau de rivalitate. Numai că nu este o rivalitate, practic este alegerea celelalte persoane care nu are nicio legătură exact de cineva din leu la care s-a întors persoana asta din trecut. Și aici este o chestiune de persoana asta, chiar dacă este dureros, persoana asta a ținut tot timpul la această femeie, bărbatul ăsta. Ori acolo i-a fost gândul, acolo i-a fost inima. Poate să fie un rege de cupe, rac, pește, am văzut aici scorpion. Asta clar a fost o relație karmică. A fost o relație karmică. Această, de fiecare dată când ați încercat să aveți un nou început, sau riscul ăsta pe care l-ați luat cu persoana asta, a fost unul practic de fiecare dată același, ok? Urmat de același aspect. Clar, persoana asta este cu cineva din leu care i-a dat atenție. Vreau să văd 10 de bute. Da, greutatea voastră este că voi v-ați dori foarte mult să fiți cu această persoană sau să vă îmbătați cu această persoană. 10 de bute. Poate că voi încă mai căutați această persoană. Și de monede. Da, lucrurile oricum se mișcau încet și voi v-ați dat seama în decursul relației că această persoană nu are niciun gând să depună efort. Adevărul a fost aflat. Ori veți afla adevărul. În legătură cu faptul că persoana asta poate chiar se juca prin spatele vostru cu mai multe opțiuni, poate a fost o plecare pe timp de noapte, persoana asta, din câte văd, posibil să aibă o afacere ascunsă. Dar chestiunea este că persoana asta s-a gândit tot timpul la cineva din trecut. Și a ales persoana asta din trecut. Concluzia? Concluzia este că voi ați rămas într-o dilemă și nu înțelegeți de ce lucrurile au evoluat așa. Pentru că mulți dintre voi trebuie să înțelegeți că persoana asta pur și simplu era o persoană karmică în viața voastră. Voi aveți pe altcineva în soarta voastră, dar nu este persoana asta, în niciun caz. Urmează să cunoașteți pe altcineva, dar întâi va trebui să vă vindecați de această decepție. Pentru că văd că pentru mulți dintre voi chestiunea asta în sufletul, în mintea voastră, pentru că pentru mulți dintre voi simt că este vorba de o ușoară obsesie, o codependență. Pentru mulți dintre voi va trebui să vă detașați, ok? Să vă ajutați, să vă detașați, să înțelegeți realitatea. Bun, atât am avut și pentru cei din Zodia Fecioară. Eu vă mulțumesc și sper că v-am fost de ajutor. Vă pup și ne vedem la un nou video.